Și o nuntă în aer liber. Acum sosesc invitații. Sper să fie o petrecere la fel cum e și publicul, adică super energici și fericiți, se vede pe ei că sunt plini de viață. Sistemul sună beton. Locul este ca din rai, nu știu ce, e super, n-am comparație, termen de comparație. Și ăsta e locul nostru la masă. Fă cu mâna.